De multe ori, când ne gândim la comunicare, ne gândim la actul de a vorbi. Punem egal între a vorbi, a cuvânta și a comunica. Însă experiența în care noi reușim să construim relații autentice și facem schimb de emoții cu ființele necuvântătoare, de exemplu, sau experiența de a ne înțelege cu persoane de alte naționalități fără a vorbi aceeași limbă, sau cea de a ne forma o opinie categorică despre o persoană nou cunoscută, înainte ca aceasta să apuce să articuleze măcar un cuvânt. Toate aceste experiențe ne demonstrează clar faptul că în ecuația comunicării, pe lângă cuvintele pe care le folosim, mai este nevoie să aducem multe alte elemente pentru a o putea înțelege deplin. Comunicarea este de fapt un proces foarte complex, prin care fiecare ființă transmite cantități uriașe de informații despre sine însăși. Informații despre cine este, cum se simte, cum stă cu încrederea în sine, unde se plasează prin autoevaluare pe scara ierarhiei sociale, ce temperament și ce trăsături de personalitate are, ce opinii are despre interlocutor sau despre subiectul discutat și multe altele. Aceste informații sunt transmise în permanență, trebuie doar să învățăm să le decodăm. Cel mai cunoscut studiu despre acest topic ne învață că din întreg procesul de comunicare, comunicarea verbală, adică ce scoatem pe gură, contează cel mai puțin, undeva în jur de 7% din totalul informațiilor pe care o persoană le transmite. Restul de 93% se împart între componenta paraverbală, adică tonul, ritmul și volumul pe care îl folosim atunci când vorbim, și componenta non-verbală, care include toate celelalte aspecte ale noastre: expresia feței, privirea, poziția corpului nostru, gesturile, mișcările mâinilor, ale picioarelor, ale trupului, distanța pe care o păstrăm față de ceilalți, etc. Toate acestea pot veni în acompanierea sau în validarea mesajului pe care îl transmitem verbal sau pot să trădeze mesajul pe care credem noi că îl transmitem și să ne dea de gol. Vă super încurajăm să vă luați timp serios pentru studiul acestui subiect. Vă va veni în ajutor în majoritatea momentelor critice ale vieții voastre, fie că vorbim despre prezentarea la un interviu pentru un nou job, de o negociere importantă sau de a reuși să transmitem compasiunea pe care o simțim unui prieten care trece printr-un moment delicat, poate. Limbajul non-verbal și paraverbal își au originile în timpuri imemoriale. Descoperim elemente comune ale acestui tip de comunicare de la crustacele care trăiau în urmă cu peste 300 de milioane de ani până la Homo sapiens și din zilele noastre. Este unicul limbaj pe care îl au în comun toate ființele vii de pe Terra. Sunt Oana și în acest clip vom scrijeli doar suprafața acestui subiect împreună și, pentru că îmi imaginez că în privința comunicării paraverbale ne este mai ușor să deducem ce înseamnă o voce cu un ton ridicat sau o voce care vorbește blând, sau să intuim agitația trădată de un om care vorbește cu un debit verbal exagerat, sau nesiguranța omului care vorbește rar, încet, cu o voce stinsă, ne vom focusa astăzi pe elementele comunicării non-verbale. Comunicarea non-verbală are și ea mai multe aspecte, însă cele mai importante sunt limbajul corpului, gesturile, vestimentația și simbolurile. Vestimentația pe care o alegem este primul element care, fie că ne dăm sau nu seama, transmite celorlalți o grămadă de informații despre personalitatea noastră, despre statutul nostru social, despre vârsta noastră psihologică, iar pentru o privire ceva mai fină, inclusiv despre temperamentul, valorile și prioritățile noastre în viață. Pe cât de important este să fim fideli personalității noastre atunci când ne alegem vestimentațiile, pe atât de important este să ținem cont de contextul în care ne aflăm. Putem să avem elemente, de exemplu, care să ne puncteze partea rebelă a ființei noastre, dacă asta este ceva important pentru noi. Însă, să avem grijă să păstrăm și un aspect convențional business, de pildă, dacă asta cere contextul în care ne aflăm. Asta, desigur, dacă vrem să ne integrăm și să fim acceptați social în acel context. Următorul lucru care se leagă de vestimentație se referă la simboluri. Acestea sunt obiecte care punctează un anumit statut social și pot fi sub formă de telefoane, bijuterii, mașini, etc. Văzând cum alege să se împodăbească un om, putem deduce o grămadă de lucruri despre prioritățile sale, despre valorile sale, despre personalitatea și mediul său de proveniență sau despre cel în care își propune o persoană să ajungă. Gesturile și limbajul corpului. Mâinile au poate cel mai important rol în comunicarea non-verbală. Prin intermediul lor transmitem cele mai multe informații. Cred că știm cu toții ce înseamnă un pumn trântit în masă, un gest în care ni se pare că ceva este poate un pic anapoda, sau un gest din mână care te cheamă către o anumită persoană. Strângerea de mână este de multe ori primul contact pe care îl avem cu o persoană nouă. Este important ca aceasta să fie executată deschis și corect, acompaniată de un contact vizual direct. O strângere de mână prea puternică ar putea denota
o persoană prea impunătoare sau, din contră, atât de nesigură pe ea, încât vrea să pară impunătoare. O strângere de mână prea firavă însă și prea superficială ar putea denota foarte multă timiditate sau lipsă de încredere în sine sau, din contră, extrem de multă aroganță. În același timp, dacă atunci când facem cunoștință cu cineva întindem mâna așa, asta înseamnă că noi încercăm să dominăm cealaltă persoană. Dacă o întindem așa, înseamnă că arătăm supunere în fața lui. Cel mai recomandat este să ne îndreptăm spatele, să privim deschiși persoana în ochi, să oferim o strângere de mână fermă, dreaptă, dar prietenoasă. În afara strângerii de mână, joaca mâinilor trădează foarte mult din ceea ce o persoană gândește sau simte. Joaca cu obiecte ar putea indica plictiseală, nerăbdare sau un proces intern foarte puternic. Ceva pare că îl macină pe omul respectiv și încearcă să se calmeze singur. Agățarea de obiecte poate indica confuzie și nesiguranță. Înseamnă că omul încearcă să-și găsească un punct extern de stabilitate. Acoperirea unei mâini cu cealaltă poate să denote insecuritate, sentimente contradictorii, mâinile strânse indică defensivă și frică. Pumnul strâns indică iritare, agitație și agresivitate. Rosul unghiilor poate denota nervozitate. Însă atunci când vedem brațe deschise și palme la vedere, înseamnă că avem un om care tratează situația cu încredere, cu interes și cu lejeritate. Trecând mai departe, învățăm că din trecut, ființa umană știa inconștient că cea mai importantă parte a corpului care trebuie apărată este partea superioară, care conține toate organele noastre vitale. Continuăm să facem același lucru și astăzi, așa încât uneori brațele noastre se țin de ceva sau se ascund după ceva, fie că este o floare, fie că este un dosar sau o geantă. Acest lucru ține loc de scut de apărare. Acest lucru denotă teamă, insecuritate și stres, ceva de ascuns. Pe de altă parte, o postură a brațelor foarte controlată creează o barieră simbolică, ascundând un disconfort. Brațele încrucișate pot denota într-adevăr închistare, apărare sau dezacord, dorința de a sta deoparte, dar pe de altă parte pot fi și un semn de autoalinare, de confort și de relaxare. Brațele deschise, în schimb, indică din nou deschidere, disponibilitate, iar palmele la vedere sunt întotdeauna un semn al sincerității. Mergând mai departe, avem apoi poziția trupului. Dacă în timpul unei conversații avem un trup care se apleacă înainte, acest lucru sugerează interes din partea interlocutorului nostru pentru subiectul în discuție. O poziție chircită denotă lipsă de încredere, anxietate și inferioritate, chiar dacă una inconștientă. Dacă trupul interlocutorului nostru se lasă pe spate, asta ar putea sugera dezinteres față de persoana din fața sa sau față de subiectul discutat, superioritate sau uneori chiar aroganță. O postură simplă, cu spatele rezemat de un scaun, indică pur și simplu echilibru, deschidere și încredere în sine și ne ajută foarte mult respirația să fie una corectă, intonația vocii să fie una clară și corectă și întreaga noastră atenție să fie focusată acolo unde vrem noi să o alocăm. Contactul vizual. Se spune că atunci când doi oameni fac un contact vizual direct și îl mențin, între aceștia se naște un circuit energetic invizibil, care aduce mai aproape unul de altul și care înlătură barierele de neîncredere care ar putea altminteri sta între doi oameni. Contactul vizual este primul mod în care poți transmite faptul că ai încredere în tine și ai încredere și ești deschis în fața interlocutorului tău. Nu întâmplător, am lăsat aspectul spatelui ca ultim subiect. Experți în psihologie și științe sociale, precum Jordan Peterson sau Amy Cuddy, pe care vi recomandăm cu mare căldură spre studiu, ne explică faptul că există o legătură clară și directă între postura spatelui nostru și încrederea în sine, atât pe care o degajăm în exterior, cât și cea pe care o experimentăm în sinea noastră. Oamenii din generațiile actuale au posturi ale spatelui foarte defectuoase. Știm cu toții, facem foarte puțină mișcare fizică și avem adesea musculatură mult subdezvoltată. Suntem parțial sedentari și petrecem mult timp pe scaun sau la birou. Laptopurile, tabletele și smartphone-urile nu ne ajută nici ele absolut deloc postura corectă a corpului. Și efectiv nu există o educație generală în privința importanței pe care o postură corectă o are. Nu ne amintim unii altora să stăm drepți. Act care nu vine conștient, nu vine de la sine, vine cu un anumit efort. Jordan Peterson povestește despre un studiu foarte interesant asupra homarilor, al cărui sistem nervos s-a dezvoltat în urmă cu peste 300 de milioane de ani în urmă, dar care are încă enorm de multe lucruri în comun cu circuitul nervos al Homo sapiensilor din zilele noastre, adică al nostru, al oamenilor. Când aceste crustacee câștigă o luptă de dominare cu un alt coleg de specie, sistemul lor le degajă o infuzie de serotonină, iar spatele și postura lor se îndreaptă, devin mari, puternici, acaparează teritoriu. Șansele ca acești masculi să câștige și următoarea luptă cresc considerabil, fapt studiat științific.
Pierzătorii, în schimb, nu primesc acea doză de serotonină. Spatele lor se chircește, se fac mici, se retrag. De cele mai multe ori pierd și următoarea luptă. La fel ca și la oameni. Dacă pierdem, ne chircim, ne scade serotonina și încrederea în sine. Dacă ieșim câștigători, ne îndreptăm, ne crește serotonina și încrederea în sine. Doar că studiile actuale ne arată că și viceversa este la fel de valabilă. Dacă ținem spatele drept, dacă exersăm posturi de învingători, dacă ne petrecem 2 minute pe zi într-o astfel de postură, acest lucru ne conectează psihicul și emoțiile la acele circuite ale unui învingător, ale unui om încrezător, ale unui om competent. Din nou, fapt demonstrat științific. De asemenea, învățăturile orientale ne comunică de mii de ani faptul că spatele este cea mai importantă zonă de putere a unui om și că prin coloana sa vertebrală circulă energia vitală a fiecărei ființe. Și aceste cunoașteri mai ezoterice ne învață același lucru. Pentru a avea un trup sănătos, o minte vigilentă și o viață sufletească coerentă, primul lucru pe care l-ai de făcut este să-ți ții coloana dreaptă. Așadar, cea mai importantă regulă. Primul lucru important pe care îl avem de făcut dimineața este să ne îndreptăm spatele, să ne tragem umerii. Asta ne transmite atât nouă înșine, cât și lumii faptul că suntem deschiși. Suntem deschiși în fața vieții și suntem pregătiți să ne jucăm de viața. Suntem pregătiți să fim încrezători și vom putea gestiona bine orice provocări din partea vieții, pentru că suntem persoane vii și competente. Ca să rezumăm mica noastră incursiune în lumea comunicării non-verbale, vă lăsăm cu câteva gânduri. Primul, stai drept, cu umerii trași în spate. Al doilea, niciodată nu judeca o persoană după un singur element al limbajului non-verbal. Ai răbdare și observă mai multe elemente, verifică corelația lor și încearcă să verifici cu interlocutorul tău, direct sau indirect, dacă ceea ce ești pe cale să concluzionezi este adevărat. Al treilea, întotdeauna, atunci când te trezești dimineața, amintește-ți cine vrei să fii și începe ziua în postura potențialului din tine pe care vrei să-l atingi. Și nu în ultimul rând, atunci când te pregătești să intri într-o încăpere plină de oameni, oprește-te o clipă și întreabă-te: ce vreau să transmită postura mea despre mine? Încredere, relaxare, prietenie, pace? Intră în corpul acelei părți din tine în orice comunicare pe care o întreții cu cei din jurul tău. Vă dorim mult succes în explorarea acestei taine a comunicării non-verbale și vă încurajăm să mergeți pe această cale. Este un instrument superb de autocunoaștere atât a voastră cât și a lumii care ne înconjoară.